Bună seara, București, bună seara, România, și bine v-am regăsit la un nou episod din NFS Hard Pursuit. Înainte să te primi, aș aprecia foarte tare dacă ați apăsat acel buton de like, să strângem și noi cât mai multe like-uri. Am văzut că vă place seria asta și am zis, hai mă, să mai punem. Da, am intrat direct în cursă, pentru că n-are rost să așteptăm să intru, să arăm apa, să gura mea. Și vreau să-i mulțumesc un urcat VFX, parcă VFK, așa ceva. Mi-a dat niște setări care să le fac în wallpap sau așa ceva, nu mai știu minte cum se numește. Și puteți vedea și voi cum am setările. Bine, se mișcă totul ok la high. Se mișcă ok, dar am 24 de frame-uri și vreau să am o calitate cât mai bună. Deci jucăm așa. Deci dacă te uiți la video clipul ăsta VFK sau cum ai tu numele, vreau să scriu acolo cu plăcere, până mea, nu știu. Am zis și așa, nu trebuie neapărat să zici cu plăcere, dar eu îți mulțumesc. Nu! Hai mă, mânca tartații! Mânca tartații! Aoleo, am uitat de drift, să o pun frână și m-am dus pe arătură. Hai, da, cum am făcut pe, oare vă întrebați, bă, cum ai făcut atât de rapidă? Păi, în setările de la programul de filmat, futu-și morții în mate să-ți fut. Hai de capul, mă. Nu cred. Da. În setările de la programul de vânat și vădink e video speed. Și era dat la 1. Eu l-am dat la 1,20. Și mi se aude vocea foarte rapid și da, vorbesc mult mai repede deci și mai cald. Credeam, deci așa mi-a spus prietenii, dorm toată lumea. Și da, niște probabil poate vedeți că se mișcă și jocul puțin mai repede. Dar pentru vocea mea și pentru calitatea videoului fac orice. Deci orice fac. Hai mă! Un kilometru mâncat la trage. Hai! Futu-și morți, eu mate cum s-a dus. Aoleo. Da. Nooo! Băi, eu nu mai fac, bă, piciorul. Am văzut frâne din greșeală când am dat drumul la înregistrare. Ori aspiră cu doi. Așa mă piși pe nața ei. Pors! Bă, și eu prea cântăi, dar când s-a apăs pe butonul de filmare, am apăsat pe butonul de frână, logic. Și m-a luat ăla din spate și m-a furtat. Da. Mi-a furtat mașina în cur. Hai să vedem aici. O facem al patru. Din, Michelin. Sau așa se numește, cum se pronunță mașina asta, Michelin? Bun, haideți și cu ultima bursă. Hai să vedem ce facem aici. Hai! Hai gold! Nu permit altceva decât gold. Nu vreau siron, nu vreau fier, nu vreau fier, vreau gold, vreau. Hai. Bună asta, părbăda, trebuie să fii de periculoasă, dar eu mă apiș pe ea, fix pe ea mă apiș, pentru că am luat-o cam și pe ea. Ia, dacă și în curba sau o iau tot așa.
Hai zici mă, că tot așa am luat-o. Ia. Nu, mașina a fost uși morții, mate. Ce rauți pe stradă? Doamne, doamne, doamne. Bagă tare! Bagă tare în mort! Bagă tare în amortizoare! Bă, cred că ăștia m-a apăsat. Cred că ăștia m-a băgat în... Da. Cred că ăștia m-a băgat pe genul ăsta ieftină, că nu prea trece mașina. Nu m-a băgat pe genul de 90, parcă, sau de 99. M-a băgat aia ieftină și proastă. Mi-au stăpât o mâșină, am băgat mâși. Hai. Hai cu corpul, tăriți al corpul. Nu mai iau corpul nici să mă puș. Cred că iau ferul. Dacă iau și pe ăla. Hai. Hai prințesul. Mișcăm, mișcă din turbine, mișcăm, mișcă din turbine. Fac, mi s-a împărigat iștele. Am vrut să apăs pe frână și am apăsat în dreapta. Hai de pisa, mă zi. Alt de fel. Hai bă, că mai avem 3 km și apropo se duce corpul. Cum am citit inima atât de tare? Hai bă, 2 km jumate. Mama, o. S-a dus și fierul. Măcar să iau mâșina aia. Opa! Opa! Hai fă! Mișcă! Hai că l-am luat băgat mișcul ăla. Hai de pizda mă zic. Am luat bronz, nu cred. Am luat bronz. Futu-și morții, măte, cu bronzul mă. Na. Păi, da. Cam atât am să fie și cu acest episod. O să regrez pe aici să avem totul la acord, să ne dea cursă iară. Iară și până data viitoare. Nu apăs, nu ezita să apăsați butonul de like, să mă motiveze și pe mine să mai postez seria asta. Deci, dacă v-a plăcut, dați-vă un like, ia voi micul țigan și până data viitoare v-am salutat. Pa!